Bun, acum o să ne ducem live în Facebook și ne pregătim să intrăm. Perfect, în acest moment suntem live. Bună dimineața, dragilor! Și bună dimineața vă mai spun încă o dată și sper să fie mai mult decât bună această dimineață, să fie una excelentă și extraordinară. De ce? Pentru că începem această dimineață într-o formă așa cu stil, îmi place mie să zic, pentru că astăzi nu va fi doar despre sănătate și siluetă, va fi despre sănătate, siluetă cu stil. Și nu orice fel de stil, ci unul vestimentar. De aceea, astăzi am invitat special pe Maria Conisescu. Am zis bine, Maria? Așa. Stilist vestimentar, care ne va învăța foarte multe lucruri astăzi despre ceea ce înseamnă un stil vestimentar și în același timp cum să ne îmbrăcăm în funcție de tipul de siluetă pe care îl avem, astfel încât să ne punem în valoare într-un mod așa foarte plăcut acest vehicul pe care îl avem noi pe acest pământ și anume corpul nostru. De aceea am vrut să punem bazele lunii august, nu doar cu sănătate și siluetă, ci și cu stil, căci cumva îmbracă așa tot contextul acesta și, de ce nu, contribuie și la sănătatea noastră emoțională. Iar pentru noi femeile asta contează foarte mult. Și ca să nu ne lungim prea mult, pentru cine nu mă cunoaște, eu sunt Georgiana Eremia, sunt Nutri Coach și ajut persoanele care se confruntă cu kilogramele în plus, cu frustrarea kilogramelor în plus, cu mâncatul pe fond emoțional, le ajut, le ghidez printr-un program combinat de nutriție și coaching, astfel încât ele să ajungă să îmbrace hainele dorite. Și aici deja am aruncat mingea în terenul Mariei. Maria, draga mea, îți mulțumesc frumos și mă simt onorată pentru faptul că ai ales să petreci acest timp cu noi și zic eu un timp care îl investim în sănătatea noastră emoțională și nu numai. Și spune-ne așa un pic, Maria, câte ceva despre tine. Ajută-ne să te cunoaștem mai bine. Bună, Georgiana, bună tuturor domnișoarelor, doamnelor care ne urmăresc. Mersi mult pentru invitație și să știi că este o plăcere să fiu alături de voi în această dimineață. Și vreau să vă felicit pe toate pentru curajul pe care îl aveți să parcurgeți acest program cu Georgiana. Știu că ea face minuni și zic din experiența proprie. Eu o să vin un pic cu ceva complementar la acea stare de bine de care zicea Georgiana, pentru că când ne luptăm cu unele imperfecțiuni corporale, vrem ca să ne placă ceea ce vedem în oglindă. Și ca și stilist vestimentar, aceasta de fapt este misiunea mea, să le fac pe femei să zâmbească și să se simtă încrezătoare atunci când se privesc în oglindă și când văd admirația celor din jur.
Eu sunt consultant de imagine personală și stilist vestimentar. Sunt pasionată de stil, modă și design încă din adolescență. Am încercat un pic și faza de design vestimentar. Am fost stilista familiei, a prietenilor și de câțiva ani practic această activitate pentru că îmi creează și mie o satisfacție să le ajut pe femei să se simtă admirate și să capete acea încredere de sine. Am avut experiență ca stilist vestimentar la un show online, Milionar pentru o zi, al programului Lifestyle Moldova. De asemenea, am fost directoare de costume a unui scurtmetraj regizat de Adriana Vasilkov din Republica Moldova. Am lansat anul trecut o colecție de șarfe din mătase, deci m-am realizat ca și designer vestimentar și le-am prezentat la Noaptea Designerilor la București. Iar din anul 2020 am creat cursul online Style for Success și sunt coach-ul la acest curs de stil. Mai mult o să aflați despre acest curs spre finalul live-ului, însă acum, Georgiana, aș vrea să partajez ecranul ca să le vorbesc celor care ne urmăresc despre siluete. Se vede. Așa. Cum să-i dau un slideshow ca să se vadă pe tot ecranul. Deci despre mine deja v-am povestit. Acum să trecem la subiectul de siluetă. De la Georgiana, cu siguranță că ați aflat despre tipurile de siluetă din punct de vedere al nutriției. Pe partea de stil, de asemenea, există o clasificare a siluetelor și anume mai mult în termeni de figuri geometrice. Deci avem silueta de tip clepsidră, silueta de tip cerc, unde partea de mijloc este mai conturată, silueta de tip dreptunghi, unde avem nivelul umerilor, a taliei și a șoldurilor aproximativ la același nivel. Silueta de tip triunghi o mai întâlnim și ca silueta de tip pară, unde șoldurile sunt mai proeminente și volumul șoldurilor este mai mare decât al umerilor, și silueta de tip triunghi inversat, unde avem invers, umerii mai luați decât șoldurile. Acum să vedem ce tipuri de vestimentație se potrivește la fiecare tip de siluetă. Deci silueta de tip clepsidră, cred că o cunoașteți, acea chitară ideală, care este considerată cea mai armonioasă tip de siluetă, de aceea, indiferent că aveți mărimea S, M sau L, la această siluetă se pune în evidență talia, șoldurile, bustul, deci practic avem această armonie unde șoldurile și umerii sunt la același nivel și talia este foarte pronunțată, respectiv pentru acest tip de siluetă nu avem prea mari dificultăți în alegerea vestimentației, iar celelalte tipuri de siluetă le corectăm prin intermediul croielilor potrivite de haine ca să ajustăm spre această siluetă armonioasă de tip clepsidră. Astfel, în cazul siluetei de tip cerc, evident, trebuie să mascăm sau să ascundem această parte a abdomenului care este proeminentă, deci avem o brutică și facem acest lucru prin intermediul rochilor sau a tunicilor care vin de croială trapezoidă imediat de la subsol. În așa fel se maschează această burtică și creăm o iluzie optică. Deci în aceste două exemple prezentate sunt tipuri de roche sau tunică care le puteți purta în acest sezon estival.
Silueta de tip dreptunghi este cea care nu are talia pronunțată, de aceea nivelul taliei trebuie fie ridicat, fie coborât, cum vedeți în exemplele pe care le-am prezentat. Avem o rochiță care are o talie ridicată și atunci creează această iluzie că talia ar fi mai subțire decât de fapt este, sau rochie de tip cămașă, unde putem să purtăm un cordon sau o curea un pic mai jos decât nivelul taliei, astfel formând un pic de falt partea de sus și adăugăm volum la șolduri și se creează la fel această iluzie optică că avem o talie mai subțire. Sau în imaginea din dreapta avem acești pantaloni cu talia ridicată, deci pantalonii sunt evazați, adaug un pic de volum la șolduri și cu ajutorul acestui șiret de la mijloc creăm impresia acestei talii. Silueta de tip triunghi, după cum am zis, are de regulă șoldurile mai voluminoase, mai proeminente, deci, iar umerii mai înguști. Respectiv, la nivelul șoldurilor, noi nu adăugăm volum. Deci folosim pantalonii de croială dreaptă sau aceeași fustă de croială dreaptă sau ușor evazată, iar la nivelul umerilor adăugăm un pic de volum prin intermediul volănașelor sau mânicilor ușor bufante. Acum, bineînțeles, să nu exagerăm ca să păstrăm această proporție la nivelul umerilor și la nivelul șoldurilor. Silueta de tip triunghi inversat, deci aici avem efectul invers, unde șoldurile sunt un pic mai înguste decât umerii, respectiv la nivelul umerilor avem croieli drepte sau ușor umărul lăsat, nu folosim mânești bufante, volane la nivelul umerilor, iar la nivelul șoldurilor dimpotrivă adăugăm volum prin pantaloni plisați cu buzunare pe lateral, pantaloni de tip culotes care adaugă volum la nivelul șoldurilor sau această fustă plisată care este perfectă pentru acest tip de siluetă pentru că va adăuga volum la nivelul șoldurilor și vom avea această impresie că șoldurile și umerii sunt la același nivel. Deci, cam atât am avut să vă zic la partea de tipuri de siluetă. Deci, cum să vă identificați tipul de siluetă? Fiind în lenjerie de corp sau în haine mulate, vă priviți în oglindă și așa cu ochii conturați silueta voastră și veți observa dacă aveți umerii mai elați decât șoldurile sau invers sau dacă talia nu este proeminentă și șoldurile și umerii sunt la același nivel, atunci e silueta de tip dreptunghi și respectiv după ce vă identificați tipul de siluetă, țineți cont de aceste trucuri de stil pentru a corecta silueta și a o aduce la un aspect de armonie, cum am zis, la acea chitară sau clepsidră. Ok, acum să vedem și la capitolul de țesături pe care să le folosiți în vestimentație, pentru că în cazul în care ne luptăm cu careva kilograme în plus sau imperfecțiuni care ale siluetei, celulita sau altele pe care nu vrem să le scoatem în evidență, atunci recomandat este să nu purtați tricot mulat, de asemenea matasa sau țesăturile mai legere și transparente, pentru că evident ele vor
vor accentua aceste mici imperfecțiuni. Din potrivă, puteți opta acum în perioada de vară pentru țesături naturale, cum e inul și bumbacul, care sunt un pic mai dure și nu sunt de regulă transparente și mai maschează din aceste imperfecțiuni pe care vreți să le ascundeți. Georgiana, dacă mai ai careva întrebări și vrei ca să... Eu aș mai avea ceva să prezint, dar poate... Te rog. Ok. Lăsăm atunci pentru final, dacă n-am acoperit ceva. Acum, pentru perioada estivală, suntem în plină vară, majoritatea mergem în vacanță și vrem să avem o garderobă cât mai funcțională atunci când mergem în vacanță, astfel încât lucrurile pe care le avem în garderobă să le purtăm atât în vacanță cât și cu alte ocazii. Vă prezint două piese vestimentare care acum sunt în trend și fac parte din acea garderobă funcțională. Deci una este cămașa oversize sau acea cămașă bărbătească care este în trend acum și pe care o puteți asorta la diferite tipuri de ținute. De exemplu, se potrivește perfect pentru ținuta de business, cum vedeți în poza din stânga, sau un business mai casual, cu niște pantaloni, blugi skinny, sau această cămașă oversize, fie că este cu mânica lungă, scurtă sau 3 sferturi, o puteți ușor asorta la o ținută casual, mai lejeră, deci de vacanță, cu niște pantaloni scurți, cu niște blugi pentru o ținută de seară. Astfel că este o piesă must-have în garderoba voastră și se potrivește la toate tipurile de siluetă, pentru că, de exemplu, în cazul siluetei de tip clepsidră, o băgăm în interiorul fustei sau a pantalonului și accentuăm talia. În cazul siluetei de tip cerc, dimpotrivă, o purtăm așa lejer. În cazul siluetei de tip dreptunghi, putem să-i punem o curea sau un cordon cu talia un pic mai jos, ca să creăm acea iluzie optică și la fel și pentru silueta de tip triunghi acoperă un pic volumul șoldurilor, iar în cazul siluetei de tip triunghi inversat, pentru o croială clasică, nu adaugă volum la umeri. Deci e o piesă must-have, se găsește acum în comerț și chiar o recomand și indiferent de mărimea pe care o aveți, fiind ușor mai largă, adică oversize, se potrivește fie că e un S și adaugă un pic de volum, fie că e un L și atunci un pic maschează din acele voluptuozități pe care vreți să le ascundeți. Și a doua piesă sunt pantalonii scurți, care pot fi de diferite croieli și din țesături diferite. În cazul în care aveți mărimea SM și o siluetă mai aproape de cea clepsidră, atunci puteți opta pentru pantaloni scurți un pic mai mulați și o croială mai clasică sau pentru pantaloni scurți un pic mai largi și mai lungi, mai spre nivelul genunchilor, din bumbac, sau aceiași jeans. Respectiv, pantalonii scurți îi puteți purta cu acea cămașă oversize într-o ținută clasică sau, dimpotrivă, într-o ținută mai lejeră de vară, cu un top, un crop top sau cu o bluziță cu aceeași tunică mai scurtă în cazul în care aveți silueta de tip cerc și vreți să mascați partea din mijloc. Deci, la fel, este o piesă vestimentară must-have în garderoba voastră de vară
și o puteți asorta la diverse tipuri de ținute. Cam aceasta a fost informația legată de articole vestimentare care vă pot ajuta să vă creați o garderobă mai funcțională pe timp de vară cu aceste două piese. Și în continuare aș vrea să vă propun să faceți un test de personalitate cromatică. O să lăsăm link-ul în comentarii la această prezentare și la acest live. De ce vă îndemn să facem acest test? Pentru că primul este gratuit, puteți să-l faceți gratuit și primiți interpretarea rezultatului individual pe e-mail. Și un alt motiv este că prin intermediul acestui test o să aflați care sunt culorile care vă avantajează în vestimentație. Și să știți că acesta este un prim pas în crearea unei garderobe potrivite și funcționale, pentru că odată ce am ales culorile care ni se potrivesc conform trăsăturilor noastre cromatice naturale, care se îmbină cu nuanța ochilor, a tenului și a părului, atunci deja este un prim pas spre crearea unui stil potrivit și anume în cazul în care porți culorile care ți se potrivesc, apare și acea sclipire în ochi, deci nu se mai accentuează cearcănele, ai un ten mai luminos. Să știți că am testat pe propria mea experiență și avem 4 tipuri de personalități cromatice, ca și anotimpurile: vara, toamna, iarna și primăvara, și fiecare tip are paleta sa cromatică și după ce o să parcurgeți testul, este foarte simplu, are 10 întrebări și rapid vă identific acest tipaj. O să primiți interpretarea rezultatelor cu recomandări pentru paleta de culori în vestimentație, pentru machiaj la nuanța de păr și anumite asortări cromatice. De asemenea, să ținem cont de faptul că culorile ne ajută foarte mult în ascunderea unor imperfecțiuni sau mascarea lor. Deci, în cazul în care vrem să scădem din volum, optăm pentru culori închise. Deci, dacă avem șoldurile mai proeminente, atunci în partea de jos a corpului optăm pentru nuanțe de negru, maro, bleu marin. Și invers, în cazul în care vrem să adăugăm un pic de volum, dacă avem silueta de tip triunghi inversat și șoldurile sunt mai înguste, în partea de jos putem să optăm pentru culori mai deschise, la culoare alb, gri, galben, oranj, care o să adauge vizual din un pic de volum. Magia culorilor este, de fapt, fantastică și avem și anumite tipuri de asortări cromatice armonioase. Cred că cu altă ocazie o să facem poate un live dacă e de interes și pe acest subiect. Dar primul pas este să faceți testul cromatic și în rezultatul acestui test puteți să începeți un detox al garderobei proprii, să vă revizuiți ceea ce aveți în șifonier, pentru că, bineînțeles că în cazul în care sunteți în situația că deschideți șifonierul și tot nu e plin și tot nu aveți cu ce să vă îmbrăcați, clar aveți o problemă. Și aceasta este de ordine, nu neapărat că nu vi se potrivesc, dar probabil nu rezonați cu ceea ce aveți în garderobă și făcând testul cromatic aflați aceste recomandări pe culoare și atunci un prim pas pentru detoxul în garderobă începe de la selectarea articolelor vestimentare care vi se potrivesc cromatic și care nu. Faceți o primă detașare de la ceea ce nu vi se potrivește. De asemenea, un alt
produs sau serviciu pe care îl prestez eu și este un pas către o garderobă funcțională, este cursul meu online, despre care v-am vorbit un pic la începutul live-ului. Deci am zis că în anul 2020 am lansat cursul online de stil, Style for Success, care se bazează pe 4 module: siluetă, stil, șifonier și succes. Se parcurge online din confortul casei voastre, îl fac experiențial, adică nu este un curs înregistrat, dar intru live cu cursantele și timp de 4 săptămâni, în fiecare săptămână abordăm câte un subiect. Primul modul este silueta, în care vorbesc mai în detaliu despre tipurile de siluetă și vestimentația potrivită. În afară de teorie, trecem direct la exerciții practice și aveți sarcini în pereche cu alte cursante sau sarcini individuale, astfel încât la finalul cursului, într-adevăr, ajungeți să aveți acea garderobă funcțională și asortată cromatic, stilistic, se potrivește activităților voastre. Deci, al doilea modul este cel de stil, unde aflați paleta cromatică potrivit asortările cromatice armonioase și stilul cu care rezonați. Apoi, în al treilea modul, intru în șifonierul vostru și independență de activitățile pe care le aveți. Ups, pardon, am sărit un pic. Identificăm facem un detox al garderobei și alegem acele ținute potrivite activităților și, într-un final, în ultimul modul, aflăm cum să creăm ținute vestimentare care să ne aducă o stare de bine și să ne ajute să atingem acele obiective pe care le avem, fie că vrem un partener să atragem potrivit în viață, fie că avem o schimbare în carieră și avem nevoie de o garderobă ajustată. Acest curs, următoarea ediție a acestui curs va începe din septembrie. Și pentru cele care ne ascultă astăzi, o să lăsăm link-ul în comentarii și, de asemenea, mai am și o ofertă, un cupon de reducere pentru voi, semnificativă, zic eu. Astfel, la înregistrarea la acest curs, folosiți codul STIL2707, o să lăsăm în comentarii, și veți beneficia de o reducere de 500 de lei pentru parcurgerea acestui curs. Sper că v-a fost interesantă și utilă informația. Dacă e de interes, putem face și alte ședințe împreună cu Georgiana, pentru că eu simt că noi ne completăm. Lucrați cu Georgiana intens la programul de scădere în greutate sau ajustare a kilogramelor, da, a formelor, și eu pot să vă ajut pe partea de stil vestimentar și cum să vă simțiți bine în hainele pe care le purtați. Așa că... Fantastic! Wow, wow, wow! Absolut mega valoroase toate informațiile pe care ni le-ai oferit în această dimineață. Maria, a fost așa o dimineață cu sănătate, cu siluetă, cu stil și cu valoare. Foarte nutritivă și hrănitoare, aș putea să zic. Doar să-mi dai tu să fiu host eu încă o dată, ca să pot să salvez eu. Deci, absolut, pe mine, eu am fost absorbită de tot ce ai spus, adică, de ce? Pentru că în foarte multe situații m-am regăsit și eu cu provocări și dificultăți vestimentare și țin minte că eram destul de monotonă în ceea ce privește modul cum mă îmbrăcam, deși arătam foarte bine corporal, nu știam să-mi valorific, pentru că, vezi tu, din ce am observat eu,
chiar dacă întâmpinăm dificultăți cu kilogramele în plus, doamnele care întâmpină dificultăți cu kilogramele în plus, așa cum ai spus tu, poartă anumite texturi, anumite culori, anumite tipuri de materiale care nu fac decât să le pună în valoare și mai mult acele zone mai voluminoase. Și atunci, știi cum e, drama la o femeie este și mai mare. Însă în momentul în care, așa cum ai spus tu, vii cu niște tips and tricks-uri în funcție de tipul de siluetă și știi cum să evidențiezi ceea ce ai tu mai bun, acea parte a corpului, asta te ajută mai mult și parcă îți dă așa un elan să continui și să vrei și să fii motivată. De asemenea, sesiunea de astăzi se adresează inclusiv persoanelor care nu au probleme cu greutatea, sunt normoponderale. De ce? Pentru că, uite, aici m-am regăsit și eu, așa cum îți spuneam, nu mă îmbrăcam și nu puneam în evidență nicio formă, adică, deși nu aveam probleme cu greutate. Și țin minte că aveam o doamnă acolo lângă cabinet, avea un magazin și cred că ea de fiecare dată când mergeam să cumpăr ceva, i-am și explica, exact cum fac eu în procesul de scădere în greutate. Îmi și explica, uite, te avantajează mai mult culoarea aceasta. Uite, tipul ăsta de material se potrivește mai bine. Uite, merge combinat așa. Pentru că e logic, noi nu le știm pe toate. De asta există fiecare pe domeniul lui care să ne deschidă mintea, să ne explice, să ne spună. Și de asta spun că sunt absolut valoroase aceste informații pe care tu ni le-ai oferit astăzi și pentru care eu sunt recunoscătoare și îți mulțumesc, pentru că ajută foarte mult femeile, și cele care au kilograme în plus și cele care nu au kilograme în plus și ne ajută să ne simțim mai bine în corpul nostru. Și de ce nu? Hainele sunt și ele o sursă din care prin care noi întărim încrederea în noi înșine și ne simțim așa apreciate, validate, importante, ne dă de fapt, obținem acea sursă de plăcere pe care putem să ne-o luăm conștient și intenționat din această zonă, într-un mod strategic, care să mai diminueze din apetitul alimentar. Și mie asta îmi place foarte mult. Tocmai de aceea, Maria, te-am invitat ca tu să vii cu această componentă vestimentară care completează, de fapt, ceea ce fac eu și conturează și evidențiază, în ghilimele, produsul final, forma finală. Și mi-a plăcut foarte mult ceea ce ai spus și cu siguranță va fi de folos tuturor femeilor care ne urmăresc. Dragilor, să știți că o să punem în comentarii, vom pune linkul către testul cromatic, pe care și eu abia aștept să-l fac. O să punem și linkul către cursul Mariei și în același timp cadoul și surpriza pe care Maria a făcut-o, acel cupon de reducere, exclusiv, a fost în exclusivitate acum în această sesiune și Maria îți mulțumim pentru că aduci valoare prin tot ceea ce faci. Dacă îmi permis, Maria, aș mai avea una, două întrebări, așa, eu de fire sunt mai curioasă. De ce? Pentru că am anunțat live-ul nostru și au mai fost câteva persoane care au pus întrebări. O întrebare a fost foarte interesantă. Învață-ne cum să nu mai cumpărăm impulsiv haine pe care nu le purtăm. Cum să ne însușim acea mentalitate prin care să cumpărăm, având în minte o ținută pe care să o utilizăm în mai multe situații. Da, deci o să accentuez faptul că aceste lucruri le învățați la cursul meu, pentru că are drept scop crearea unei garderobe funcționale și minimaliste în baza conceptului de garderoba capsulă. Ce înseamnă garderoba capsulă? Este o garderobă funcțională din mai multe capsule, da, care le putem ajusta între ele, astfel. Deci aceste articole vestimentare vor fi potrivite diferitor ocazii. Deci cum am încercat să vă prezint așa un pic aceste două piese must-have, cămașa oversize și pantaloni scurți, care pot fi purtate atât la birou, bine, clar să nu fie pantaloni exagerat de scurți, și în ținute casual sau în ținute de vacanță, în ținute de ieșit în parc cu prietenii, cu familia. Un prim pas către
garderoba capsulă este cromatica pe care o folosim în vestimentație, de aceea vă îndemn să faceți test. Și ca urmare a acestui test, țineți în minte acea paletă cromatică care vi se potrivește și atunci când mergeți la cumpărături să vă puneți o frână și să mai schimbați din viteză. Și primul lucru, observați mai întâi articole vestimentare care sunt în nuanțele voastre. Da? Și dați la o parte, chiar dacă e o piesă, ce piesă mișto, dar e gri. Și griul nu mi se potrivește. De asemenea, v-am prezentat acest tips and tricks pentru tipurile de siluetă. Cred că, în linii generale, ați înțeles cum să armonizați și atunci când vedeți o fustă plisată care e super faină, e nuanța voastră, dar aveți silueta de tip triunghi și șoldurile mai proeminente, spuneți nu mersi, pentru chiar dacă e în trend. Deci vă place că ați văzut-o pe altcineva, nu vi se potrivește la tipul de siluetă. Și respectiv, urmând cel puțin aceste două principii, o să începeți ușor să scăpați de acea impulsivitate la shopping, chiar dacă muzica din magazine și atmosfera este foarte adivinitoare. Iar mai multe învățați la cursul meu sau prin consultanță individuală, dacă e cazul, dar chiar faceți testul și începeți cu detoxul garderobii prin culori. Fantastic. Deci, dragilor, primul pas este să faceți testul și al doilea pas este atunci când mergeți în magazin să evitați a cumpăra ceva impulsiv și să plecați în minte cu ideea mi se potrivește, rezonează. Deci astea sunt două lucruri foarte importante, iar pasul 3, dacă aveți nevoie de și mai multe informații specifice, personalizate, concrete, pe diferite situații, știți unde să o găsiți pe Maria și apelați cu mare drag la serviciile ei, pentru că va aduce plus valoare în ceea ce faceți voi și beneficii în mai multe arii ale vieții voastre, inclusiv în relația cu voi înșivă. Maria, draga mea, îți mulțumesc frumos. Pentru mine această sesiune a fost ca o prăjitură bună, care de obicei nu servesc dimineața, dar de data aceasta am servit-o acum Sub altă formă. Sub altă formă am servit-o acum de dimineață și a fost pentru mine așa ca o descărcare, ca o eliberare de endorfine, care mi-a dat așa o stare de bine și m-a bine dispus. Și sper că același efect să aibă și asupra persoanelor care ne urmăresc. Îți mulțumesc frumos pentru invitație încă o dată. Pentru cei care nu reușiți să vedeți, să ne urmăriți la această oră, este o sesiune înregistrată, deci o să o primiți fără niciun fel de probleme și vă puteți bucura de ea. Noi vă dorim o lună cu sănătate, cu siluetă, în formă, cu stil, inclusiv stil vestimentar. Și noi știm că un stil vestimentar necesită și o atitudine, să ne îmbrăcăm și cu o atitudine care să completeze partea aceasta de vestimentație și să-mi spui tu, Maria, dacă este așa sau nu. Da, într-adevăr este așa. Îți mulțumesc mult, Georgiana, pentru invitație. Sper că am venit cu informații valoroase și sunt gata să mai contribui dacă o să mai fie solicitări. Lăsăm link-urile în comentarii. Vă doresc mult succes în continuare în parcurgerea programului de transformare, care este nu doar unul de suprafață și doar de aspect fizic, dar și unul de interior, că aceasta e important. Starea de bine vine din interior, de fapt. Și un fost manager al meu mi-a zis odată, deci e un domn din afară care mi-a zis odată, când ai prea multe lucruri, nu le posezi tu, dar ele te posedă pe tine. Deci începeți prin acest detox, fie că este al garderobei sau al veselei sau altor lucruri pe care le aveți. Și cu siguranță că o să vă simțiți mult mai bine. Perfect. Deci eu mă ocup cu curățenia în frigider și Maria se ocupă cu detoxul dressing-ului.
Vă mulțumim frumos, să aveți o lună minunată și o zi excelentă, o zi minunată. O zi minunată tuturor și o ultimă lună de vară pe măsură.